Locuiesc în România de peste 15 ani și fac parte din Organizația pentru Apărarea Drepturilor Omului din România. Este vorba despre doi iranieni acuzați de un site de știri din București care face parte din gruparea teroristă Hamas. Bărbații însă neagă toate acuzațiile și spun că lucrează cinstit în comerț. Ne-au acuzat că avem legături cu mișcarea Hamas, ceea ce este nefundat. Și aici am specificat foarte clar, am dat și la organizația noastră, se registrează. Dorim autoritățile române conform Constituției și legile în vigoare, să cercetează. Trebuie să răspunde public dacă noi suntem membru organizației Hamas, se vine cu un argument și dovadă. Și atunci noi ne cerem scuze de la ei și ne punem la dispoziție organele din România. Și chiar dacă cei doi acuzați ar fi mulțumiți doar cu scuze din partea reprezentanților publicației, nu de aceeași părere sunt reprezentanții OADOR. Astfel, președintele organizației este hotărât să ia toate măsurile legale pentru clarificarea situației. Și asta pentru că astfel de acuzații deteriorează imaginea instituției. Noi am luat legătura cu instituțiile statului, nu-i nimic de ascuns chiar cu SRI-ul. Se vor face niște investigații să vedem cine este această... Cine face parte din redacția respectivă, că am văzut coloneli, generali în rezervă, servicii secrete. Dorim să aflăm cine sunt acești oameni și categoric îi vom da în judecată. Reprezentanții OADOR spun că este primul caz de acest gen cu care se confruntă. De asemenea, reprezentanții organizației afirmă că au găsit mai multe nereguli la site-ul de știri și au pornit o anchetă pentru a descoperi care sunt interesele din spatele acestor articole.